Salutii toată lumea! Bine v-am găsit la un nou episod de CSGO, Wingman, cu manevra. Salutii, brostoi! Mai are și el viață, dacă e ceva. S-a tras. S-a tras și cu Cipri. Dar unde ai învățat Cipri să joci așa bine? Nu te-am învățat eu? Frate, am auzit și atât. Dacă vă place, dați un like, un subscribe acolo pe clopoțel, că mâine apare mâine apare videoclip cu Compe pentru toți fanii mei. Looking for cocktail. Mort. E unde sau nu? Fă la mine? Așa? Nu te cred. Deci, da, fraților, știți că cam așa trag și eu. Puțin wall, puțin aim, puțin de Asta se toate. joacă cu wallhack, de-astea, nu? Dacă vă Hai, place, mă, dați hai, un like, dacă nu, ce vreți voi. Atras. Bă, să trage și la noi. Eu zic că jucăm decent, ajungem și noi pe la SL, PGL, da, pe la Global Elite. Facem un global bait. Pe Wingman facem Global Elite. Facem o serie așa frumoasă de globali proști. Atras. Vezi pe acolo, la tine. Am văzut că ai bani. S-a tras și la mine. Nu știu ce s-a întâmplat, mi-a tremurat puțin mâna. Un chicken digger. Îmi place skin-ul lui. Dacă vreți un videoclip cu un jucător foarte bun numit Baby Antoneta, o să facem și așa. Sper doar să vă placă. E global E- bait. E un e un specimen mai rar de jucător de ea. Tot la mine. Nu l-am atins, că dă în smoke. Stai într-un loc, mă, și ține. S-a tras? Mamă! Ce s-a întâmplat, bă, Cipri? Puțin așa tremura mouse. Vorbește naiba și tu mai tare, că te auzi și că... Tremura mouse așa puțin, se ducea în stânga dreapta. Da? Mi-a tremurat ținta. Parcă se ducea spre capăt. Dacă vreți un giveaway cu carambit, Nu mai bani. Aoleu, s-a tras. ca să știți, am glumit la faza carambitul, n-am pentru mine. Nu vrei eu să-l țin în mână. Îl admiră de acolo, da? Dacă vreți să facem un videoclip și cu un case opening cu mai multe, cum am zis, apăsați pe... apăsați pe clopoțel, că mâine videoclip cu Compe, cu toți băieții grei. O să vedeți, Baby Antoneta, Senor, toți. Ah, da, deci O să vedeți voi acolo cei mai bun player după planetă, mai ales Senor cu Baby Antoneta. Deci, spectacol pe România. În caz că vorbesc puțin mai răgușit din cauza că am răcit eu, vezi că i-am dat 71 și lui ăla.
Ia-l și mușcă. Vine. Deci cam așa jucăm noi, frumos, elegant. Acum mai face crucea. Mai băgăm unul, ce mai băgăm? O, că s-a jucat bine meciul ăsta. Frumos, tot ce trebuie. Oh, salut. Dacă nu mai pușezi eu, doar în căcat. Dacă să ne revine. Scriem și noi așa pentru băieții. Că... Na, Place scorul lor. și mie. Ei seamănă cu al lui Baby Antoneta. Fraților, dacă vreți live-uri, tot ce vreți, nu contează, scrieți acolo jos, că eu cu domnul ăsta facem, nu? Ia zi. Păi da. Și crime organizate. Mai bine nu. Să vedeți când nu le băga pe Baby Antoneta pe meci. Să vedeți ancea. Spectacol adevărat. Spate, bă, spate! Bă, n-auzi! Să mai întâmplă, na. O rundă merge. Ia uite-te la scorul. Din așa. O. Scor de șmecheri. Dar e aproape să nimic. S-a jucat un meci mai prost și la mine, ce vrei? Au, îți tragem în club. Uite-l pe ăsta, bă, îi dau 38 de la atâtea hituri. Și mai mic din la până la Păi, ești prost. Bă, fii atent că m-am enervat puțin. Se rezolvă, nu, se rezolvă. Se rezolvă, că n-am ce să rezolvă. Ia uite ce armă mi-a luat. Da, așa că se rezolvă acum. Ia atent, acum am jucat mult. Am mai inu. Să inu. Hai, făcau, e. Unul ia în apă. Unul la cutiile aia galbene. I-am dat hit. Sus. Hello. Nu mai. Bun, fraților, cam atât a fost cu videoclipul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dați un like, un subscribe dacă nu, ce vreți voi. Vă salută fratele vostru. Salute! Saluti!